Salutări! Bun venit, doamne și domnilor, de la știrile de la ora... Bă, cât e ceasul? Nu știu, cred că 2. De la ora 2. Deci, doamne și domnilor, aceste știri... Aoleu, sunt așa bălbuit în ultimul timp, băgam și ceva. Așa, deci, de unde v-am lăsat? Așa, bună ziua, oameni buni, eu sunt handicapatul vostru prezentator și acesta e colegul meu Pinguin. Îl vedeți? Dau spre el. Alo? Mă văzură, lasă. Ok. Deci, doamne și domnilor, știrile de azi. O femeie a fost călcată de un bebeluș. Stai, ce? Stai puțin să mai citesc o dată. Da. Așa, unde eram? Da. Astăzi, o femeie a fost călcată de mașină. Incidentul a fost reprezentat azi la ora 5 dimineața, când domnișoara se ducea acasă. Această femeie era în vârstă de 49 de ani. Eu nu zi tu restul? Vreme, n-avem. Sport, n-avem. Reclame, n-avem. Gata știrile. Mulțumim, doamne și domnilor. Sper că v-a plăcut, Ionuț. Acum, unde eram? Da. Acest episod de Minecraft este banat de pe YouTube, deoarece conține chestii vulgare, gen... Ceva genul ăsta. Ce frumos ești, Ionuțe. Că tu te uiți la mine la piatra aia, bă. Da, te văd. Te văd în cer, tată. Așa, păi, astea au fost știrile de la ora 5. Și stai, e ora 2, nu? Cred că 5, e adevărat, 5. E 5? 5. Ok. Păi, sper că v-a plăcut lumea. Aceste știrile vor fi banate de pe YouTube în 3, 2, 1. Distruge tot. Distruge mai repede să creadă ăștia că e o iluzie. Așa, n-ați văzut nimic. Ce, mă? De ce mă urmărești, mă? Mă, urâtule, mă. Bă, mergeam, ne plimbăm, hai să vedem ce facem. Da, păi, salutare lume, bun venit la al câtelea episod de Bămuie. Al 10-lea. Al 10-lea? Da, al 10-lea. Al 10-lea copil ești tu. Odată. Așa, deci, în acest episod vom face casa. Da, a venit și timpul pentru casă. Ce, credeți că să ne prostim doar? Nu, trebuie să faci chestii serioase. Tu nu mai zbura jos, așa. Bine, facem casa, nici o facem. Din lemn. Din lemn, treci la de pom. Bă, dar trebuie să mă ajut și tu. Păi te ajut, că nu vezi. Pomea negri lași, bă. Da, nu prea avem mult. Așa, mai plantăm. Hai oare să facem aici acasă, oare? Aici? Platforma aia ce facem? O luăm. Dă-o dracu, lasă acolo. Hai, apucă de casă, sparge pomea. Opa, bă, avem nevoie de astea. Păi da, dar pune-i în altă parte. Na. Opa, îmi vine să strâng. Cod roșu. Sănătate. Mulțumesc. Să iei chestia aia de sus și știi tu, o să o punem. Și chestii restii. Eu mă duc să o iau ca să, știi tu, să o pun aici, acolo. Păi de alea mai am eu, mă. What the fuck? Mai am 2. Eu iau acum. Așa. Uite că am fly. Așa. Ia să vedem aici. Așa. Stai, marș. Gata, stai. Mai, du-te. Așa, gata, hai, vino înapoi, Cățu. Marc. Hai, Marc, hai. Așa. Ce blea. Stai sen. Marc 0100 și gata. Și acum mai suntem copacii. Ce mișto era dacă aveam modul ăla, știi tu care? Da. Ăla cu pom.
Păcat că nu-l avem. Nu l-are Așa, sens, deci vă lume, rog. din episodul 9, din episodul trecut, episod 9 cu Minecraft Survival, faza a fost că vrea să fie titlu, a fost titlul vrea să fie, bă, nu taia, că vrea să iau restul pomului, că e din ăla mare, știi tu. Păi știu că e de la mare, hai că te ajut și eu. Bă, dacă lag poate să fie. Ai lag? Mult, maxim. Mie merge perfect. Eu am lag maxim, uite, tăi o bucată de pom și nu e. Nu merge. Stai că, da, acum am și eu lag. Mersi. Pe ce ți-l de tăi eu, tu luai singur. Nu, sunt lăguicios. Au, ce naiba? Mă mănânc, bă! Așa. Ce Apropo, mor de foame să mănânc. Mersi că mi-ai dat toată mâncarea ta, oricum mai aveam. Hai că-ți dau salariu. Hai, cât de mare facem casa? De 4 sau de 3? De 5. 5? De ce așa mare? Cred că 4 ar trebui, doar 4. Hai 5 dacă vrei. Fii atent, vezi că s-ar putea să oprească, dar nu știu de ce. Da, de ce? Spun eu după aia, că nu filmam. Bă, nu de 5 de ăștia, mă refeream că 5 e așa eu, da. Dă-o dracu, sparge-le. Păi facem și așa, 1, 2, 3, 4, 5. Păi să sparge. Așa. Îți dai o lev? 1, 2, 3, 4, da, dă-mi-l, tu mai tai, tu mai caută pom sau ceva gen, știi? Eu te ia, eu te ia, eu te ia. Na, ia și torțe, că n-am nevoie, că am 8. 3, 4, 5, 6. Deci pe partea asta, Marc, Aici lăsă-mă ușe. știi cum vom face? Deci pe partea asta vor fi 6, pe așa și aici vor fi 5. Bă, nu, aici lăsăm, de exemplu, 1, 2, 3, una... Stai. 2 cu... Măi, nu, mai pune un rând, mai pune un rând. Pe care? La care? În partea aia. Aici. Nu, bă, nu, lasă așa. Păi nu că ai decât 2 ușe, ne trebuie 2, să putem să intrăm mai bine. Lasă. Bine, hai, fă și o ușă. Hai, că eu mă duc să... Tu caută lemn, da. Cad lemn. Îți spun, plantează și tu. Păi eu n-am niciunul. Pentru că sunt căzurăbești pe jos. O să iau. Mai târziu. Îi plantez eu acum. Să mă anunț și pe mine să mă uit la ăla, că prea câteodată uit. Ce? La cronometru. Da, aici nu filmez cu ăla pentru full screen? Pentru full screen, da. Eu zic că filmează mai bine decât celălalt. Da, să știi. Apropo, lume, unde eram? La episodul trecut, la episodul 9, al treilea război mondial, vreau să spunem niște sunete, dar prietenul meu, Marc, n-are ce-i trebuie pentru asta, din păcate. Și cam atât vreau să zic. Vreau să fie și o conversație cu cineva. Wow, am o ușă la mine. Aici a mai vrut cineva să-și facă casa. Da? Da. Unde? Da, de ce? De unde știi? Păi sunt torțe, 2 cuptoare, 2 chesturi. Da, sunt părăsite oricum. Părăsite. Da, dar n-are protecție, că pot să iau chestiile pe aici. N-are protecție apusă. Poți să iei chestul? Să vedem. Nu, zic că pot să iau chestii. De acolo, de lângă. Da, de pe acolo, de lângă, da. Ia să văd, am fly-ul activat. Bă, când am fly-ul activat, dacă cad jos, mor? Nu. Nu, e bine. Are ăsta acolo o groapă și vreau să văd ce e în ea. Adică nu cred. Nu știu. Câtă mina să mor eu. Ăsta sigur avea X3.
Ăsta sigur avea X-ray. Cum adică? Păi tu unde auzi cât am mine aici jos? O să vezi un video. Da. Făcui rost de 11 torte. Să vezi cum arată casa. E așa frumos. Adică schița într-un fel, știi tu. Aha. Până o să facem noi așa. Îți mai aduc De lemn? câte etaje facem? 2. 2? Ok. Vreau ca la etajul al doilea tavanul, de fapt tavanul, cum ar veni, acoperișul, nu. Bă, între etaj și parter, vreau să fie lână. Nu știu cum vrei să faci. Să... Las că te explic pe aia. Bă, stai, nu prea avem lână. De unde facem rost? Sau zăpadă. Da, zăpadă. Și zăpadă merge. Că e ca lână. Zăpada se topește. Da, de fapt, da, dacă punem torțe, da. Îți dai seama că o să pună. Păi ce, stăm pe întuneric ca să vină moștri după noi? Gata, adus-i destul de. Ba, și pe serverul ăsta ne putem bate, nu? Da. Aha. O, faină, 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 rău, faină, faină. Faină, Îți place? Faină, faină, faină. Mă scuzați pentru acest șobulg, dar mi s-a stricat mouse-ul. Am probleme cu el. Trebuie să-și iau un alt șorcel. Las că pun pisica să-mi prindă unul. Dacă ai avea. Pisică? Da, câte ai? Știu că ai pui de câini. Nu mai am, i-am dat. Da? Da. Pe cât? Pe cât? Pe degeaba i-am dat cuiva. Bă, Bă, nu-mi place pe mijloc. pe mijloc unde? Asta, scara. Scara? Scara. Păi atunci cum facem? Facem scară din aia de urcat? Așa? Nu, mă, nu tot de asta, dar o face aici. Cum? Aici? Așa? Aha, acolo. Da, dă-mi... Stai că demolez eu, că eu am făcut-o, deci... Așa. O, stai că sări o de aia la mine. Nu am nevoie de toate, dar în fine. O ce? Exact. O de aia de scară. Am scară? Bă, faină. Stai că nu am terminat-o, să vezi cum o să arate după. Că mai fac un mic detaliu. Ce faci, bă? Păi, scara. Vreau să te ajut și tu nu mă ajuți, tu mă lași. Da, dă-te, așa. Hai, vino să-ți dau lemn. Stai ce? Hai că pun eu chesturile. Pune tu chestiile așa alea. Îmi trebuie, mai trebuie lemn, puțin lemn. Vino că-ți dau. Stai țin să mai fac aici sus. Vino la acoperiș. Vino că-ți arunc pe acoperiș. Am căzut. N-am văzut. Nu e ăla, e pe acoperiș. Ok. Vrei să pui... Da, așa, știi? Știu. Și aici pui de-ăștia... Da. Eu pun pe aici pe jos altceva, lână, de exemplu, zăpadă, știi? Văd. Nu, zăpadă nu, că se va topi. Lână, caut-o și le omor. Sau nu pot, dacă întâi ar trebui lână, știi ce ne-ar trebui? O foarfecă, ca să luăm mai multă lână. Dar trebuie fier, ne trebuie fier. Mă bucur. Ia-zi și mie, cum îți dau accept la furnaj, la chesturi? Alo? Nu, C-M-O-D-I. C modific. Da. Dar știi cum se scrie, nu? Cu Y sau cu I? Cu Y. C-M-O-D-I. F-Y. Da, cu modific numele tău. Ce nume ai? Da. Ivan Ștefan 13. Sau Ștefan Ivan 13. Stai.
Da, Ștefan Ivan 13. O, că este 143. Da, nu scuse bine. C-M-O-D. Bă, cum să scrie, mă, scrie tu acolo, că mereu uit. Ce? Cum să scrie, când modifici? Uite așa, cum am scris. Aha, văzut. Și numele meu, știi tu. Aha. Mersese? Adică am mers? Mai îmbolnăvit cu limbajul tău. Cu mersese, cu Se dusese. făcuse. Făcuse. Bă, tot nu e bine. Dar Cred că- ce? Cred că numele tău nu-l scriu bine, mă. Păi, uite, ăsta-i. Stai puțin. Ștefan Ivan. Ștefan cu ș mare, cu s mare. A, pe de-aia nu mi-așa eu că scriam cu ș mic. Ștefan Ivan și 13. Nu toți numele tău. Bă, cât de greu poate fi. Tot nu scriu bine. Atunci chiar nu înțeleg. Las că le spargi și le pui tu și unde ai accept. Da. Deci stai țin. Unde te duci așa? Uite, așa scrie. Când modifici, Ivan Ștefan 13. Alo? Da, bă, vorbește că eu te aud. Ok, mă speria, credeam că s-a oprit filmarea sau Skype-ul sau ceva gen. Cum se mai întâmplă. Nu. Bă, eu scriu bine, dar nu vreau el să-mi accepte. Nu știu, ciudat. Eu să scriu și bine, eu. dar nu mi-acceptă el. Stai că scriu altceva prima dată. Da, și mie merge. Și aș putea, da. Na, ia cu alea și dă-le tu. Unde ești? Da, stai puțin că fac sus aici. Fă unde ești. Uite, dă-mi-le. Stai, să-ți dau și cuptorul, să-l pui și pe ăla. Ăla mai târziu, că acum vreau să termin aici. Bine. Cu mai am puțin. Ca să văd că e frumoșică, nu? E fain. Eu caut niște nisip ca să fac niște geamuri. Caută. Cat, niște nisip. Te-ai căcat? Zic cat. Bă, găsi 2 oi. Da? A. Da, știi că n-am foarfecă. Bă, ne, câinele tău? Da, scuzați la lume bună. Știi cum sunt câinii doar. Îmi dau seama. Mai ales dacă ea e o rasă de maidanez. A, eu am avut 4. Într-un fel e o curcitură, ca să zic așa. Da, Știi tu, un amestec de o rasă și de maidanez. Eu am avut de ăștia. Mamă, cât lag pot să am. Ai lag mare? Bă! Nu că mare, extra. Ia, hai că fac eu pe Milogu și cer la ăștia niște fier. No, degeaba. Uite cum a ieșit casa.
Să fac și balcon? Nu, pune chesturile ca să golesc. E cum arată? Arată fain. Pune chesturile și dă-mi accept ca să golesc. Nu acolo, măi. Da unde? Aici vine unul și aici vin două. Stai puțin. La gumăsii. Știu. Așa, asta e. Cred că știu ce are. Ce are? Cu faza e că dacă trebuie să mai scriu o dată o chestie, bară, așa, știi tu. Ceva gen, dacă ai scris bară că modifi, dai greșit, știi tu, dai bară ceva la nimereală și așa, dă și ăsta. Gata. Să faci, stai puțin, am o idee. De ce nu facem ăsta din piatră? Ce să fie? Podeaua. Da, fă din piatră. Dar nu din asta, făcută la cuptor, ceva gen, știi? Stone. Da. Facem cam, știi cât cărbune am? Cât? 39, deci o să ne ajungă. Și eu am 5. Hai, dă acolo, știi? Scrie bară S, pur și simplu așa, așteaptă o secundă și dă când modifi numele meu. Gata, acum mă las. Vezi, eu spuse că scriam bine, Poți. dar nu-mi dădea voie serverul. Așa, și acum aș putem să fac asta? Hai și ne punem armurile? Da. Ok, și uneltele. Liniște. Eu mă duc să pun torțe. Tu n-ai armură. Nu, da, lasă. E bine cum pun torțele? Aha, da, mă. Și mai pun și așa. A? Da. Bă, eu zic să facem ceva cu acoperișul ăsta. Aici știi ce ar merge? Știi? Da, să facem aici, să facem așa aici. Știi, să punem lemn așa și să fie ca un fel de... Am uitat cum se numește pe bune. În fine, Terasă? ceva. Terasă? Nu cred că se numește terasă, dar în fine. Da, o naibii de treabă. Ce casă faină. Chiar îmi place. Nu m-am făcut. Și chiar îmi place acum o să terminăm și episodul. De ce? Acum s-a făcut timpul. Da? Da. Cât avem? 23 de minute. Facem jumătate de oră sau... Nu o jumătate de oră, că sunt prea mult. Băi, bine. Păi sper că v-a plăcut, lume, nu uitați de un like, subscribe și un coment doar dacă v-a plăcut. Apropo, o mică chestie. Un fel de info video, dar nu e chiar un info video. În fine, o informație de zis. Într-un timp nu voi putea face cu Marc niște episoade de Minecraft, deoarece vor fi niște musafiri, vor sta câteva zile și voi fi ocupat. Așa că Marc va continua singur seriile de Farm Simulator, va începe o serie de Serious Sam și ce mai faci tu singur? Mai mă gândesc, eu văd. În fine. Păi cam atâta vreau să vă zic, lume. Păi sper că să nu uitați să dați un like și chestiile astea ce am mai zis eu înainte. Paftă, lume! La revedere!